Să știi că ne simțeam prost dacă nu era și a treia blondă lângă noi. Ești perfectă. Mulțumesc, mulțumesc. Vino, hai să luăm un loc pe canapea. Da? Hai să mă uit mai bine. Ai o poveste așa spectaculoasă cumva și vrem, eu știu câte ceva îți mărturisesc de la Mădălina, dar vrem să te auzim pe tine cum ne povestești. Hai să ne uităm în primul rând la ea, să dăm un prim plan și să vedem dacă este asemănătoare și oamenii să ne scrie, dacă fața ei în primul rând este asemănătoare cu cea regretatei Denisa. Cum ești tu? Cum te simți când toată lumea uneori te blamează, uneori zice uite, mi-amintești în mod plăcut de Denisa? Cum să fiu? E rău că s-a ajuns să vorbim așa, să vorbim de trecut despre Denisa. Nu pot să spun că mă simt foarte bine, având în vedere când aud cum lumea face asocierea asta, că vrea să o copieze pe Denisa sau că, mă rog... Sunt păreri pro și contra, știi, dar... De ce zice lumea? Dar eu îmi scurăs de unde a plecat toată nebunia asta. Nu știu de unde a plecat, probabil, nu știu, din lipsa ei, din... Și, ok, ce spune lumea? Cum că, na, tu ai rămas în locul Denisei, că tu cânti ca ea, că practic încerci să și o copiezi pe ea, deși chiar nu e deloc așa. Eu când era vârsta de 15 ani... singura asociere, să zic așa, sau asemănare între mine și ea ar fi poate culoarea părului și, să zic, puțin... Forma feței? Nu știu dacă forma feței, nu. Vocea? Știu. Să zic puțin, na, ca stil muzical sau genul muzical, poate mai bine spus, că stilurile muzicale diferă de genurile muzicale, adică, nu știu, poate genul muzical e asemănător. Ea, știți foarte bine ce fel de muzică cânta și așa, poate de asta, cântăm... Da, dar stilul nu cred. De-ai început să fii, dacă vrei, blamată, dacă îmi permiți cuvântul acesta, mai mult după ce Nicolae Guță, la câteva luni, trei luni, dacă mi-amintesc bine, te-a și abordat să faci o colaborare muzicală cu el. Și știm cu toții că Nicolae Guță, înainte ca Denisa să se îmbolnăvească, era preferata lui din punct de vedere muzical. De altfel, așa a și început cu Nicolae Guță, cu Florin Salam, Denisa. Da, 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 ai dreptate. Să știi că am de atunci au tot început părerile astea cu înlocuirea Denisei și așa și asemănarea asta atât de mare. Dar eu am făcut și am început această colaborare împreună cu Nicolae Guță pe cât Denisa trăia. Deci nu are nicio legătură, cum spun unii, că vezi, domne, acum a început să cânte, să facă melodii cu Nicolae Guță după ce Denisa nu mai este printre noi, Dumnezeu să o odinească. Nu are niciun fel de legătură. Deci ideea noastră, eu împreună cu soțul meu, a fost când Denisa trăia, nu, nici măcar nu știam de boala ei. Și mai sunt niște puncte asemănătoare, că voi sunteți, mă rog, ați fost, ați avut același impresar, vorbim de pește, nu? Da, da, da. El este cel care v-a lansat pe amândouă. Întâmplarea a fost, da, să fim amândouă la aceeași casă de producție la începutul carierei noastre, atât ea, după ea a plecat la București. Și am urmat eu acolo la Drăgășani, după care... Dar tu de unde ești? Tu ești din orașul meu natal, din Slatina sau din Drăgășani, de unde e ea? Da, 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 eu sunt din Slatina. Așa? Da, da. Și ce legătură e cu... Dar voi v-ați cunoscut vreodată? Da, cum da, să nu? Sigur că nu? Da, sigur da. Că da. Deci vă cunoșteați foarte bine. Da, sigur. Și pe vremea aia nimeni n-ar fi zis că semănați, nu v-a zis nimeni nimic. Poate totuși... chiar și eu m-am gândit... Din cauza lipsei ei, lumea a început să poate de dor. Facă această, de dorul ei, exact. Dar pe tine te-a ajutat sau nu? Te ajută sau... Dar fii sinceră cu mine, că ne cunoaștem de atâția ani. Te-a ajutat sau mine, nu te-a ajutat? Pe mine, sincer, mă face să mă simt mândră, pentru că Denisa a fost și va fi o stea a muzicii pe care o cânta. O iubeam și o voi iubi toată viața. Mă face să mă simt mândră și îmi pare rău și o spun cu durere în suflet că am ajuns să vorbim de ea la modul trecut. Denisa era un om cum... Siguranță, da, o știți și voi. Denisa era un om atât de frumos. Bun, de cald. Atât de cald, da. N-am văzut vreo răutate niciodată la fata aceea. Eu n-am văzut. Nici eu, nici eu, Mădălina. Deci eu niciodată n-am văzut om mai bun, om mai curat sufletește, eu n-am întâlnit. Ai dreptate, ai dreptate. Cu toate că știi. Tu știi mai bine ce înseamnă lumea aceasta a manelelor. Da. Ai o lume în care... un om foarte bun și când spun asta mă refer într-un singur cuvânt la caracterul ei. Uh-huh. O fată bine crescută, bine educată și... Păcat da, că Dumnezeu... Nu ne-ai răspuns la întrebare dacă te-a ajutat sau nu comparația asta. Nu știu cât de mult m-a ajutat.
pentru psihicul meu, să zic așa... Adică, nu știu, pe mine nu m-ar deranja să mă compare nici pe mine, cu Michael Jackson, spus. Sincer. Nu cu Michael, nu știu, cu Jennifer Lopez sau cu... Mă stăteam să mă uit la tine și... Doar, lasă, m-am gândit ce-o fi în capul Mariei. Era un superstar, adică ea, Denisa, în lumea asta, era foarte cunoscută, foarte iubită, foarte apreciată. Deci chiar comparația nu m-ar fi deranjat absolut deloc. Dar și Laura cânta dinainte, tu cânti de mică. De mică, da, de la 15 ani și chiar am spus, nu mă deranjează absolut deloc, ba chiar mă face să mă simt mândră. Da, și flatat-o. Dar ai devenit mai cunoscută după... ce Denisa nu a mai fost între noi după decesul ei și după ce Nicolae Guț a început să facă proiecte muzicale cu tine? Sunt sinceră cu tine și spun că da. Da. Deci ai devenit mai cunoscută după... Da. Și la melodiile mele, scuză-mă că te rog, te rog. Și la melodiile pe care le-am tot scos acum în ultima perioadă, lumea vorbește mult mai mult decât înainte, adică sunt foarte multe discuții acolo și pe tema asta chiar cu Denisa și sunt mai multe păreri, văd din ce în ce pro. Și nu contra, așa cum erau atunci la început. Și asta nu face decât să mă bucure, bineînțeles. Tu o să ne cânti o piesă, dar artiștii sunt artiștii, din punctul meu de vedere, și te rog să mă contrazici dacă nu este așa, în orice moment. De aceea te rog să ne cânti ceva live, ceva. De la Denisa, de exemplu, o melodie, dacă știi un refren de la o melodie pe care o cânta Denisa. Sigur că da. O să cânt o melodie, un refren, așa, o parte mică din... O piesă care sunt sigură că o știe toată lumea, care nu va muri, Vino Vino se numește piesa. Printre primele piese. Da, și acum, Ana, trebuie să mă scuzați un pic, că am puține emoții. Vino, vino, vino la mine, vino iubito, că țin la tine, departe ești de mine și nu te pot uita. Privirea ta cea dragă în mintea mea va sta. Wow! Mamă, dar chiar... Mamă, tare! E o asemănare. Ai timbru vocal foarte asemănător. Intrați pe YouTube și ascultați piesa asta a Denisei. Vino, vino și faceți o comparație, dacă puteți să... Acum înțeleg. Dar cum te simți? Că totuși sunt și multe, multe, multte persoane care te blamează, care te judecă, care zic, uite, a venit și fata asta să se lanseze pe spatele pe Denisei, cea care nu mai e printre noi, care, mă rog, a fost răpusă de o boală necruțătoare, că nu e drept. Cum le spui? Ce le spui tu celor care te judecă așa? Păi, uite, chiar mă bucur că am ocazia asta și vă mulțumesc pentru invitație pe această cale. Le spun așa, să stea liniștiți, că eu nu încerc să copiez pe nimeni, nu încerc să fur locul nimănui. Știu foarte bine că nu e bine să copiez pe nimeni, că fiecare artist, fiecare om are timbrul lui vocal aparte. Nu trebuie să ne asemănă, nu trebuie să copiem pe nimeni. Copia în valoare nu are, așa cum bine știm cu toții. Și să le spun doar atât. Când de la vârsta de 15 ani, singura asemănare între mine și ea a fost că ne-am lansat la aceeași casă de producție de pe atunci și pe vremea aceea. Locuiam foarte aproape din satul nostru natal, ea locuind la Ștefănești, eu la Strezești, e o distanță de vreo 4 km. Poate că da, timbrul vocal, așa cum a spus și tu mai devreme, este puțin asemănător din cauza asta, probabil, că venim din aceeași zonă și cam atât. Deci mie nu mi se pare că... Spun asta și mă refer la fanii ei. Să stați liniștiți, dragilor, că nu încerc să fur locul nimănui. Am iubit-o pe Denisa și o să o iubesc toată viața mea, dar atât, nu mai mult, nu încerc să profit de pe urma asta, adică acum că Denisa nu mai e printre noi, hai, domne, să mă lansez și eu. Tu cânteai acum dinainte. Eu mă bucur că uite, ai avut ocazia acum să lămurești niște lucruri și niște controverse, pentru că subiectul încă este cald și lumea încă își aduce aminte de Denisa și e foarte bine că ai venit și ai spus, ai punctat lucrurile și le-ai pus în ordinea care trebuie.